Salut, prieteni! Sunt Cornel de la CarPoint. Numai să nu credeți că deschid o vulcanizare. Nu! A venit primăvara, este 1 aprilie și ne apucăm de schimbat roți. Cam 20 de mașinuțe, cam vreo 80 de roți. Cum credeți, câte cauciucuri vor încăpea în Prius Plus? A? Cine ghicește, primește 2 zile gratis o mașină în chirie. Scrieți în comentarii câte cauciucuri vom pune în acest automobil. Salut, prieteni! Sunt Cornel de la CarPoint. Numai să nu credeți că deschid o vulcanizare. Nu! A venit primăvara, este 1 aprilie și ne apucăm de schimbat roți. Cam 20 de mașinuțe, cam vreo 80 de roți. Cum credeți, câte cauciucuri vor încăpea în Prius Plus? A? Cine ghicește, primește 2 zile gratis o mașină în chirie. Scrieți în comentarii câte cauciucuri vom pune în acest automobil.